Bine v-am regăsit, scumpii mei, cum vă simțiți? Sper că sunt toți cu toții bine. Vă alegeți o ceașcă. În care ceașcă vă regăsiți, aia este ceașca voastră, dragii mei, să știți. Până vă concentrați în ceașcă, vreau să vă zic la toată lumea, bine ați venit, mă bucur pentru mesajele voastre frumoase. Într-adevăr, sunt foarte încântată de mesajele voastre, pentru că multă lume mă scrie de când m-ați găsit, de când m-ați cunoscut, viața voastră s-a schimbat în bine și asta pe mine mă bucură foarte mult. Vă mulțumesc pentru susținere, pentru timpul acordat, vă mulțumesc pentru tot, dragii mei, să dea Domnul să fie totul bine. Vom deschide pentru următoarele zile să vedem ce mesaje vă dă ceștele pentru următoarele zile, dragii mei. Cum am zis, ceștele sunt în general în care ceașcă vă regăsiți, aia este ceașca voastră, dragii mei. Dacă ați ales să deschidem, să vedem ce ne spun ceștele pentru următoarele zile, să dea Domnul să fie totul bine. Am să încep cu această ceașcă, cu prima ceașcă. Asta este prima ceașcă, vă arăt și vouă ca să vedeți. Asta este prima ceașcă și uitați-vă, dragii mei. Uitați-vă, aici veți avea o cununie, o înscriere, pentru că, uitați-vă, aici sunt lumânări de cununie. Știți, așa cum arde în biserică lumânările de cununie, voi sunteți aici, mireasă, și persoana iubită în spatele vostru, de parcă sunteți așa într-o cununie, de parcă sunteți așa, vă fotografiați. Știți cum faceți fotografiile de nuntă și așa voi sunteți, pentru că uitați-vă, aici sunteți voi așezate așa îmbrăcate în mireasă cu părul prins coc și partenerul vostru este în spatele vostru, dragii mei. Să știți că anul acesta, poate că în următorul timp, dacă aveți partener sau parteneră și vă gândiți să vă căsătoriți, să știți că o să reușiți și o să aveți o nuntă foarte frumoasă, dragii mei, pentru că aici este și cununia și aceasta, vă fotografiați, faceți aceste fotografii ca amintire pentru nunta voastră și, într-adevăr, o să fiți foarte fericiți, veți fi un cuplu foarte fericit, dragii mei, să știți acest lucru. Uitați-vă, în spatele acestui bărbat este un câine alb. Asta să știți că nu este dușman, este ceva, are un prieten bun în spatele lui care o să-l ajute ca voi să fiți împreună. Voi multe certuri ați avut, voi multe piedici ați avut până ați fi împreună, să știți că și cu ajutorul acestui partener sau parteneră, să știți că cu ajutorul ei sau lui, voi sunteți împreună cu această persoană sau veți fi împreună cu această persoană, dragii mei, să știți acest lucru, pentru că, într-adevăr, voi ați făcut cunoștință chiar și cu ajutorul prietenilor, să știți, și cu ajutorul prietenilor o să vă căsătoriți și o să faceți această nuntă, o să fiți fericiți și o să fiți împreună, pentru că, uitați-vă ce frumos a ieșit. Voi sunteți așezate aici în mireasă și în spatele vostru este persoana care vă iubește, lumânările care ard în biserică pentru cununia voastră și veți avea o căsnicie foarte frumoasă, o căsnicie foarte bună. Persoanele care sunteți cu litera T, P, I, S, N, L, Ș și F, dragii mei, de la 25, de la 35 de ani în sus, 25-35 de ani în sus, să știți că începeți o perioadă foarte nouă. Această perioadă este o perioadă care o să vă meargă bine în carieră, să știți că cariera o să fie pentru voi pe primul loc, pentru că multe persoane vă gândiți că eu întâi să-mi fac carieră, apoi doresc să mă căsătoresc sau apoi să mă gândesc la dragoste. Pentru voi sunt banii și cariera pe primul loc, că o să vedeți că acea carieră care ați pus-o în plan, să știți că se va așterne la picioarele voastre, veți avea un noroc foarte mare. Dar să știți că numărul 1 care ați ales, o să aveți și voi persoanele care nu aveți pereche sau singuri sunteți, uitați-vă și voi veți avea, o să întâlniți persoana iubită, pentru că deja aici vă îmbrățișați cu persoana iubită, dragii mei, să știți. Persoanele care sunteți singure, să știți că și voi intrați într-o perioadă norocoasă care veți avea și voi norocul să găsiți partenerul sau partenera în viața voastră și o să fiți și voi fericiți, dragii mei, să nu credeți că persoanele care sunt singure nu vor avea noroc în dragoste, dar să știți că și aceste persoane vor avea noroc în dragoste și persoanele care vă gândiți să vă căsătoriți și să faceți căsătorie, să știți că și voi sunteți foarte norocoși, pentru că veți face această nuntă, această cununie și această petrecere o să fie în casa voastră, să știți. Uitați-vă, în mijlocul casei voastre de parcă este
un înger cu aripile deschise direct în mijlocul casei voastre. Să știți că în casa voastră este un înger păzitor, dragii mei. V-am zis de multe ori că aveți înger păzitor și de fiecare dată iese acest înger în ceașca voastră. Să știți că sunteți ocrotiți de îngeri în jurul vostru, doar trebuie să cereți ajutorul îngerilor, pentru că îngerii, până nu le cer ajutorul, ei niciodată nu vor face un pas spre voi. Voi, dacă îți cere ajutorul îngerilor, să știți că îngerii mereu sunt gata să vă ajute. Ceea ce ai de făcut, ceea ce ai de lucru, mai știu eu ce ai, ce dorințe ai, să știți, trebuie doar să spuneți îngerului și îngerul o să lucreze pentru tine, dragii mei, să știți acest lucru, pentru că asta vă arată ceașca. Uitați-vă, aici este în fundul ce este un bărbat înalt, dragii mei. Acest bărbat înalt poate să fie fratele vostru, tatăl vostru. Acest bărbat este decedat, să știți acest lucru. Și acest bărbat, să știți că dorește ceva de la voi de pomană. Este cu litera N-O în nume sau prenume această persoană. Și această persoană este decedată. Este o persoană care a decedat de tânăr, a pierdut viața de tânăr, dragii mei, să știți acest lucru. Și într-adevăr ați plâns foarte mult și chiar plângeți după acest bărbat, pentru că văd foarte multe lacrimi. Să știți că acest bărbat vă zice să nu mai plângeți, pentru că el unde este bine, dar dorește de la voi ceva de pomană, să știți acest lucru, pentru că într-adevăr voi plângeți foarte mult după acest bărbat și acest bărbat nu poate să-și găsească liniștea, pacea pe cealaltă lume și asta vă zice că să încetați să plângeți, pentru că dacă o să încetați să plângeți și el va fi fericit pe cealaltă lume, să știți acest lucru, dar cum am zis, acest bărbat de la voi dorește o pomană. Pentru că, cum am zis, poate să fie tatăl vostru, fratele vostru, verișor de al vostru, un prieten de al vostru, nu contează, dragii mei, dar este un bărbat înalt care e decedat de tânăr. Tânăr a decedat și foarte mult ați plâns după acest bărbat, cum am zis, și acest bărbat dorește ceva de pomană de la voi și să încetați să plângeți, pentru că să-și poată găsi liniștea, pacea, fericirea pe acealaltă lume, dragii mei. Să nu credeți că persoanele care decedează nu sunt fericite pe acealaltă lume, să știți că și persoanele decedate au o altă viață pe cealaltă lume, dragii mei, să știți. Dorința voastră se va împlini, să știți. Și uitați-vă, dragii mei, cum sunteți așezați în scaunul carierei voastre. Să știți că acea carieră care o doriți să o faceți voi în viața voastră, o să reușiți să faceți totul, pentru că sunteți deja așezate sau așezați pe acel scaun care tu ai dorit toată vremea să fiți. Dar fiți atenți că aveți și dușman în spatele vostru care dorește să vă doboare, nu va reuși, dar o să încerce, o să facă tot posibilul ca să vă facă zile negre, dragii mei. Fiți atenți la persoanele din jurul vostru. Uitați-vă, aici este o pasăre, să știți că această pasăre o să vă aducă o veste bună, care o să vă bucure foarte mult și chiar o să vărsați lacrimi de fericire, dragii mei, când veți primi această veste minunată. Mi-am făcut și un inel, dacă ați văzut din cafea. Am încă un inel de cafea. Să vedem și numărul 2 ce ne zice. Se varsă toate greutățile din casa voastră, din sufletul vostru. O să vă simțiți mai bine, o să vă simțiți mai liniștiți. Să știți acest lucru și uitați-vă și numărul 2 ce frumos a ieșit aici. Nici nu m-am așteptat la așa ceva. Dar uitați-vă, aveți o întâlnire. Această întâlnire, să știți că o să fie undeva, poate să fie cafenea, poate să fie în altă parte, dar să știți că această întâlnire pentru voi este foarte importantă. Poate să fie o întâlnire pentru dragoste, poate să fie o întâlnire pentru carieră, poate să fie o întâlnire, nu contează, dragii mei, dar o să aveți o întâlnire și această întâlnire o să vă bucure foarte mult. Uitați-vă, iarăși aveți ochi deasupra voastră, că am să-l sparg acest ochi. Este un ochi în mijlocul casei voastre, aveți foarte multă lume invidioasă deasupra voastră, care vă invidiază și vă aduce foarte mult de ochi în casa voastră, de deasupra voastră, dar să știți că acest ochi l-am spart, să iasă ochii, ca să niciun de ochi să nu se apropie de voi, să rămâneți voi curați și luminați. Uitați-vă, aici este o femeie. Și să știți că persoanele care sunteți de la 40 de ani în sus și vă gândiți că nu aveți noroc. Uitați-vă, dragii mei, norocul este deasupra capului vostru, voi nu-l vedeți. De parcă aveți deasupra ochilor voștri așa ca o perdea și nu vedeți nimic ce se petrece în jurul vostru. Multă lume, multe persoane au încercat să vă
trezească, au încercat să vă spună că nu trebuie să faci asta sau v-a dat sfaturi bune și tu nu ai văzut, nu ai auzit, v-ați astupat urechile, v-ați astupat ochii și nu vedeți nimica, nu credeți așa, dar vreau să vă zic puțin să dați cu urechea la persoanele din jurul vostru, mai ales la persoanele apropiate, că persoanele apropiate care vă dau sfaturi de bine, ei nu vă vor răul, dragii mei, să știți, pentru că aveți în spatele vostru așa un noroc care voi încă nu-l vedeți. Acest noroc plutește ca un fluture deasupra capului vostru și zice: eu sunt aici, dar tu nu vezi. Eu sunt aici, dar tu nu vezi. Și asta trebuie să vă deschideți puțin ochii, pentru că o să vedeți ce pierdeți, ce scăpați din vedere, dragii mei, să știți, și o să vedeți ce scăpați. Poate să fie o carieră, poate să fie o căsătorie, poate să fie altceva, dar trebuie puțin să vă deschideți ochii. Poate că, cum am zis, aveți o perdea deasupra ochilor și nu vedeți nimica. Și sau cineva, aveți o persoană în viața voastră care, mai știu eu, vă place, vă dorește, mai știu eu, și voi nu vă doriți să faceți un pas spre această persoană. Sau aveți o carieră, aveți un noroc în carieră și voi nu vedeți, nu doriți să vedeți această carieră. Trebuie să fiți puțin atenți în jurul vostru, ceea ce se petrece, și o să vedeți că o să iasă totul la iveală. Acel noroc o să-l prinzi așa cum prinzi peștele, așa o să prindeți și voi acel noroc, dragii mei. Doar trebuie ceva să priviți și să ascultați persoanele din jurul vostru care vă dau sfaturi de bine, să știți acest lucru. Uitați-vă, aici sunteți urcați într-o plută, să știți că veți avea o vacanță frumoasă în această vară, veți pleca undeva în excursie, în vacanță, și o să aveți o odihnă foarte frumoasă. Aici este un elefant cu trompă, să știți că este alb, asta este norocul vostru, dar uitați-vă, este și un cal, dragii mei, vedeți? Acest cal vă arată norocul vostru. Acest cal vă arată într-adevăr că voi deja sunteți. V-am zis aici că trebuie să vă deschideți ochii, să vedeți ce se petrece în jurul vostru, și dacă o să faceți acest lucru, uitați-vă acest cal, cum este în gura cește, și vă arată că norocul este lângă voi. Veți avea un noroc nemaipomenit, dragii mei, să știți acest lucru. Acest noroc trebuie doar să-l vedeți, să vă deschideți ochii și să vă uitați în jurul vostru ceea ce se petrece, pentru că acest cal este norocul vostru. Când iese cal în cafea, dragii mei, să știți că deja sunteți cu norocul lângă voi, dar voi nu-l vedeți. Să știți că acest noroc este un noroc nemaipomenit pentru voi. Asta o să fiți norocoși și fericiți în toate, să știți acest lucru. Lucrurile o să vă meargă pe roate, lucrurile o să vă meargă bine în viața voastră și o să fiți foarte fericiți, mai ales multe persoane anul acesta, să știți acest lucru. Și acest elefant vă arată că o să aveți puterea să faceți toate lucrurile care nu ați avut până acum putere să le faceți. Să știți că toate lucrurile o să le puneți la locul lor, toate lucrurile o să le puneți la punct, și să știți că o să vă descărcați cât de puțin de lucrurile pe care au rămas de făcut în trecut, să știți. Aici este un buzdugan, să știți că acest buzdugan vă arată că o să dezblocheze toate ușile, toate drumurile care sunt blocate în jurul vostru, și o să iasă acest buzdugan, așa cum poți strica o piatră, așa acest buzdugan o să vă dărâme toate blocajele, toate drumurile care sunt încuiate în jurul vostru. Și uitați-vă, aveți o ușă care o să intrați pe această ușă și această ușă o să vă deschidă tot norocul din viața voastră. Eu nici m-am așteptat la așa ceva, la această ceașcă, dar această ceașcă a ieșit foarte minunat, dragii mei, să știți acest lucru. În casa voastră mai văd încă niște lacrimi. Aceste lacrimi, nu știu ce, nu puteți să împărțiți, nu știu cine vă supără, dar câteodată vă ascundeți și plângeți prin întuneric. Plângeți, vă vărsați lacrimi așa de durere pe de ascuns, ca să nu vadă nimeni, dragii mei. Așa, în jurul lumii sunteți fericite sau fericiți, dar când vă atrageți în odaia voastră, în casa voastră, plângeți pe de ascuns, de parcă așa câteodată adunați foarte multe greutăți deasupra voastră și în sfârșit izbucniți în plâns. Dar nu trebuie să faceți acest lucru, dragii mei. Într-adevăr, viața este grea, dar trebuie să zâmbim și să mergem mai departe, pentru că dacă vom pune toate lucrurile rele în capul nostru, să știți că viața se va face și mai grea, dragii mei, să știți acest lucru. De aia trebuie să gândim, să gândiți pozitiv, să surâdeți, chiar viața cât de grea ar fi, trebuie să surâdeți
și să mergeți mai departe, pentru că cu cât vei fi pozitiv sau pozitivă și vei surâde vieții, nicio piedică nu va sta în calea voastră și toate lucrurile se vor pune la locul lor, dragii mei, să știți acest lucru. Cu sănătate, să știți că totul este stabil până când nu se vede nicio schimbare cu sănătatea voastră și să știți că o să fie bine pentru voi cu sănătatea. Nici nu se va strica, nici nu se va îmbunătăți, dragii mei, să știți acest lucru. Vă arată că ceașca cu sănătatea va fi totul până când stabil, să știți. Să vedem și farfuria ce ne zice. Ceașca mie mi-a plăcut foarte mult, dragii mei, și prima și a doilea ceașcă a ieșit minunat. Să dea Domnul să fie totul bine. Dacă ar curge și mi-ar da voie. Dorința voastră se va împlini, dar încă puțin este în așteptare, să știți. Uitați-vă ce J mare este în ceașcă, în farfurie, dragii mei. Ce înseamnă această literă de J? Este un bărbat cu litera J în jurul vostru care îi place de voi, pentru că, uitați-vă, este un bărbat așezat cu litera J în nume sau prenume. Acest bărbat, să știți că îi place foarte mult de voi și acest bărbat nu știe cum să se deschidă vouă. Acest bărbat intră în casa voastră, iese din casa voastră, îi place foarte mult de voi, dar nu știți cum să se deschidă și este din zodia Taură. Acest bărbat, să știți acest lucru, și este cu litera S în nume. J și S în nume sau prenume, să știți acest lucru, și această persoană, cum am zis, intră în casa voastră, iese din casa voastră, îi place foarte mult de voi și nu știe cum să se deschidă, dar într-o bună zi o să vină și o să se deschidă dragoste față de voi, dragii mei, să știți. Chiar mă mir cine este acest bărbat, pentru că este așezat în casa voastră, dragii mei. Persoanele care sunteți din zodie Berbec, să știți că pentru voi, mai ales bărbații care sunteți din zodie Berbec, uitați-vă, deasupra voastră sunt două steluțe. O să străluciți ca steaua pe cer, să știți acest lucru. Bărbații care sunteți din zodia Berbec, să știți că dacă aveți soți, prieteni, frați în zodie Berbec, să știți că o să strălucească viața pentru voi în următorul timp, pentru că aveți două steluțe deasupra capului vostru care vă arată că o să străluciți ca steaua pe cer și totul se va lumina în viața voastră, dragii mei, să știți acest lucru. Într-adevăr, mi-a plăcut foarte mult ceștele. Așa, scumpii mei, asta a fost deschiderea noastră, sper să fie pe înțeles. Eu vă iubesc, aveți grijă de voi, la revedere!